Așa. Și îl așez cu grijă pe margine. Pe margine, nu acolo. Și că, pe margine? Acolo, da. Că se face singur. Și acum ceva. Da. Am lăsat la final cea mai tare chestie pe care am testat-o în secolul ăsta. Caseta. Caseta, virgulă, ca și virgulă, caseta. Am desfăcut și pe asta. Că eu sunt curios să văd și cum e muzica românească. Ușoară românească. Nu știu, toată viața mea m-am gândit la treaba asta, de ce se zice muzică populară? Sau la asta, de ce se zice muzică ușoară? Că era ușor să o asculți? Sau că era peste tot? Sau că e ușor de ascultat și că nu trebuie să te gândești când o asculți la versuri? Să vină cineva să lămurească la comentarii. Vă rog! Asta ce? Se simte. Nu știi ce e ăla? Nu. Adică dai play pe asta? Ca să ăsta îți învârte caseta? Unul trebuie să-ți învârte caseta. Tu râzi de mine, tu nu știi ce face ăsta. Nu. De unde te crezi că am Să vină cineva să-i spună toate lucrurile greșite pe care le face butonul roșu. Ce face butonul ăla? Uite, o să-ți spun eu. Când apeși butonul ăsta roșu, explodează. De-aia niciodată nu pune mâna pe casetofon, copilul meu. Mamă, nu pune mâna pe el că explodează. Explodează. Deci, caseta o bag așa? Aici, în ăsta? Nu, cu asta în sus. Capul de citire acolo. Și play-ul trebuie să le ridic eu? Nu. Ai dat pauză. Nu! Ștergi caseta dacă apeși pe ăla acum. Da? Da. Că tu dai rec peste bandă. Ok. Și benzile nu sunt protejate la scriere, Vlad. Păi și atunci cum îl oprești? Ia, cum îl oprești? Acum ai dat pauză. Am făcut screenshot, ce am făcut aici? Ce am făcut? Ai dat pauză. Păi nu, i-am dat play iară. Și acum ce faci? Cred că a fost pe asta, Nu! nu pe la... Uite și tu ce scrie acolo. Stop. Și acum dacă mai apeși o dată... Trebuie să citești pe ele, scoate caseta. Ai văzut? Păi eu nu sunt obișnuit să stau să citesc, eu sunt obișnuit să fie intuitiv totul. Voi aveați o viață așa interesantă pe vremuri. Era fain, știi? Adică puteți să faci chestii și să te lauzi cu ele. În ziua de azi nu prea te mai lauzi așa cu treburi, adică nu... Am ce melodie vreau, când vreau, unde vreau, știi? Nu o să vin la tine să zic, fii atent că ce casetă am, să vezi că vrei și tu caseta mea. Într-un fel, era o chestie așa de mândrie. Bă, nu se aude rău. Nu se aude rău deloc. Deci că e un lo-fi așa. Păi este un lo-fi. Corect. Cine am distrat și azi? Clipul nostru de astăzi nu are ca scop să vă activeze nostalgia, ci să vă dea o altă perspectivă asupra distracției și divertismentului, pentru că ne-au trimis cei de la Electromureș. Auzi de Electromureș? Până acum nu. Dar apare un brand care a fost mai de mult în piață și a reapărut sau ceva. Că pare exact. O denumire din asta veche. Da, ca Electricord, Da. ca Panasound. Panasound a venit după. Și Nokia a venit mai târziu decât astea. Astăzi o să facem un unboxing pentru niște produse pe care ne le-au trimis cei de la Electromureș la unboxing și dacă inițial, când am auzit ce o să fie în ele, am zis, bă, serios, la noi un canal de tehnologie de ultimă oră, pe asta stai un pic că există un skepsis. Și eu cred că, nu știu a cui a fost ideea, dar eu cred că a avut o idee foarte bună și s-ar putea să fi prins momentul perfect că suntem toți sătui de supraconectare, hiperconectarea asta. Și atunci, ce vedeți aici este un pick-up sub brandul Electromureș, dar de ce crezi că este așa de greu? Pentru că pick-up-urile de referință, că acesta este un pick-up de referință, trebuie să fie grele ca să nu aibă vibrații și să nu sară acu. Da, el pare mic și el pe atât de mic, pe atât de greu? Da, și o să afli acum de ce. Hai să vedem. Ok. Ia uite și tu. Avem și ne-au trimis un disc de probă pentru că eu n-aveam în studio așa ceva. Știi tu ce e asta? Ai mai văzut, nu? Da, am un prieten care are... Uite, da, corect, am un prieten de dinaintea prietenului căruia i-am cumpărat, care are pick-up și are foarte Câți ani are vinil. prietenul tău? 26, pardon. Și și-a luat vinil? De ani de zile, el avea prin 2020 deja, cred că era lui taică-so, dar are foarte multe viniluri. Interesant. Da. Nu am pregătit chestia asta, am vrut efectiv să le iau prin surprindere, că am vrut să îmi spună cu toată sinceritatea dacă intuiția mea este corectă. Se pare așadar că trendul acesta retro este aici, însă ce vedeți voi aici nu este doar un pick-up, este mai mult decât atât. Uite ce frumos au pus capacul. Mișto. Ce vedeți aici este așadar baza, care este solidă și grea, este într-o singură bucată.
Pentru că la pick-up, oricine a avut pick-up știe că greutatea contează. Nu mărimea, ci greutatea. Se pare corect. Și dacă nu greșesc, este cap cu safir, iar asta este cu aramid. Arată ca o fibră de carbon. Avem și un accessory box, avem și capac. Ia să vedem ce avem aici. Avem cabluri RCA. Ai auzit de cablurile RCA? Erau pe vremuri, am avut un calculator odată cu niște din astea. Pentru conexiune analogică. Aici avem balamalele. Asta are o garnitură sau ce are? Are o curea, că este cu curea. Păi și ce am făcut? Nu ai făcut nimic. Asta vine pusă... Mamă, pe dacă mă lăsai să fac singur treaba asta, cred că am luat 40 de ani. Motorul este de desubt, platanul pune deasupra și cureaua trebuie să circule. Cred că așa, nu? Da. E frumos, mă. Uite, știu, simți că e greu, că e masiv așa, care are inerție? Și arată și bine în casă. Vezi că dacă îl pui într-un loc, poate să fie și piesă de decor, sincer. Păi de-aia a fost gândit, că e de referință. Practic să scot la cea mai bună calitate posibil. Deci chilanță. De aici, aici. Ia vezi. Uite, eu îl pun aici și tu îl întinzi. Dar nu se rupe, nu? Nu se rupe, nu. De drum, de drum. Gata. Și el acum, odată ce o să-l pornim, se va echilibra. Hai să vedem ce accesori mai avem aici. Alimentator. Facem și o din așa de ASMR. Se vede. ASMR. I-ai pus tu capul? Nu? Uite că e aici. E cum? Are doar o protecție. Așa mic? Nu are cum. Ba da, asta e. Nu cred. Ăla e capul. Așa mic? Da. Și hai să vorbim foarte repede despre conectori. În poziția asta o să fie un pic mai greu, dar ia zi ce vezi aici. Alimentare, optic, RCA, buton de pornire On-off? și Bluetooth. Acum este mod da. Bluetooth și are inclusiv parte de ground, adică dacă vrei să-l legi la împământare. Yep. Te las pe tine să faci onorurile. Trebuie în margine? Dar ești sigur că Da. trebuie să ridic de aici sau ceva? Nu. Sigur? Deocamdată să-l scoți din chestia asta. Îl pus de aici. Ok. Wow. Așa. Așa. Și îl așezi cu grijă pe margine. Pe margine, nu acolo. Și că pe margine? Acolo, da. Că se va duce singur. Și Când acum- deci eu? Da. Dar nu... Da, trebuie să legăm la ceva, să scoatem sunetul în altceva. Și pentru chestia asta mai avem de desfăcut lucruri. Asta a fost ME1024 și aici îl avem pe ME1022. Păi eu pasă, când eram mic numai le învârteam. Am mai folosit tot din asta în viață. Dar ce e asta? Tu știi ce e asta? O, da, prieten, dacă am ieșit noi pe stradă să întrebăm oamenii ce sunt chestiile astea, câți mai știu? Muzică ușoară românească. Poate dăm de un băiat care are... Cum se numeau alea de le puneai în America, că în România n-am prea auzit să aibă oamenii. De le puneai cu casetă aici, pe lateral, de erau mare, așa, știi? Eu am avut Walkman. Walkman din ăla, da. Walkman din ăla, nu știți voi, mă, ăștia de ziua de azi ce e la un Walkman. Să vezi ce înseamnă să umbli cu baterii, să n-ai baterii. Vestea bună este că boxele vin în cutie cu toate cablurile de care ai nevoie și ceva în plus, plus un alimentator, plus un cablu optic. Așa, hai să scoatem boxele. Hai că vreau să ascultă Ravel sau ce avem noi aici. Totul este foarte greu. Trebuie boxe închegate bine. Sunt grele? Asta e o veste bună. Când o boxă e grea, întotdeauna e o veste bună, să știi. Înseamnă că are mai mult magnet. Că magnetul este cea mai importantă piesă. Ce vedeți aici sunt niște boxe. Dacă dincolo avem un policarbonat foarte serios, foarte greu, aici vedeți un MDF cu tot conectorii de care ai nevoie și prima impresie este că au pus tot ce se putea pune. Am conexiune cu USB. Din câte am citit eu din specificații, poate să ruleze orice fișiere MP3 în colecția ta, inclusiv fișiere necompresate. Boxele nu sunt la nivel de high-res, dar pot reda high-res. O să le auzim cât de bine se aud imediat. Mai au încă o ieșire, au intrare de alimentare, conectivitate RC, de care spuneam, conectivitate optică și, spre exemplu, poți să dai next la piese dacă vrei să le ruleze, pentru că are player integrat în boxă. Adică dacă ai un stick cu muzică, îl bagi direct în el. Așa arată din față. Aici am control pe bas, pe treble și pe volum, exact cum eram noi obișnuiți. Nu știu dacă ai umblat vreodată la bas, la treble, la boxe? La bas, da, la treble nu prea. Bas să fie. Ce între altceva. Și are inclusiv un pic de bas reflex. Frumos. Piciorușe din cauciuc, ca să nu preia vibrații de pe masă, stau destul de solid. Și acum hai să le alimentăm și pe ele. Ce frumos arată. Cablul ăsta le leagă între ele, ia de tu, și eu bag acest RCA cu mufe aurite
direct din cutia pick-up-ului, că de-aia este de referință, că mai am niște cabluri pe aici cu jack la RCA. O să folosesc conectivitatea directă pe RCA. Cred că e momentul să dai drumul iar la muzică. Prima experiență, prima dată când ascult Electromureș în secolul ăsta. Și eu în viața asta. Da, de ce se face așa? Așa e, așa se vede. E muzică clasică, Vlad. Da, dar se vede... Că avem vinil și n-am curățat praful de pe disc. Că nu e digital, e analogic. Știi cum poți să mixezi? Auzi că așa se vede fain. Auzi că... Uite așa. Deci e... Stai seara pe TikTok. Am și mixat. Deci, hai să jucăm un pic. Prima dată când am ascultat eu la un pick-up, eram la o fată acasă și a ridicat așa și am zis nu, până înapoi că pierdem din melodie. Păi da. Păi nu pierdem din melodie, că doar mutăm acum. Păi da, și dacă o pui mai încolo, ia pune mai la finalul acolo. Hai să zicem câteva lucruri. Este un brand foarte vechi, nu o să intru în istorie. Probabil că părinții voștri, bunicii voștri, poate cei dintre voi care sunteți un pic mai mari de 40 și faceți aminte de acest brand, care era într-adevăr sinonim cu tehnologia în comunism. Brandul a intrat într-o perioadă de uitare, a fost readus în atenție acum de niște investitori noi, care au adus această gamă nouă de produse. Și trebuie să spun că sunt convins că nu este tot development în România, dar sunt convins că s-a pus foarte mult preț pe experiență, pe design, pe toate lucrurile astea și produsele sunt bune. Experiența mea cu pick-up-ul ăsta până acum este corectă și eu o să vă zic de ce. Nu este greu să mai faci un pick-up decent în zilele noastre. Important este capul, brațul și să fie cât mai grea baza, astfel încât motorul să nu introducă vibrații și distorsiuni în muzică. Acum, pentru audiofili, pentru high-end, cu siguranță nu este asta produsul. Dar nu lor li se adresează, ci celor care vor să-și asculte plăcile de acasă, ale tale, sau poate ale unchii tău, sau ale bunicul. Nu se știe, da, poate le-ai găsit la un moment dat pe undeva și vrei să vezi și tu ce ascultau oamenii pe vremuri. Exact. Și există foarte multă muzică bună pe viniluri, mai ales că și artiștii noi au început să-și lanseze ediții speciale. Corect. Pe vinil. Corect. Chiar am cumpărat recent și am văzut, spre exemplu, că sunt tot felul de artiști care și le scot pe viniluri colorate. Ediție limitată pe mov sau pe alb sau pe galben. În sine e mov, a? Da, poți să faci vinilul ăsta. Cum vrei tu? Da. Am văzut și mici. Da, mici așa. Mici. Zici că era CD-ul. Da. Ascultam povești așa. Primul meu acces la muzică și la povești a fost așa. Sunt tare curios dacă mă pot lega că vreau să-i dau muzică. Păi 100%. Am legat pick-up-ul la boxe Bluetooth. Altceva. Viața aia să nu mai vezi cabluri. Și calitatea e la fel? Așa pare. Prin cablu o să fie întotdeauna mai bună. Da. Și avantajul este așa că ai conectivitate Bluetooth de la ăsta la ăsta. Ăsta se poate să te dea vorba cu calculatorul, cu telefonul, cu orice are Bluetooth. Faza care este? Că pe mufele astea poți să legi pe optic la televizor. Dacă televizorul tău are de asta, poți să legi la el sau orice are jack 3,5, bagi în el și asta bagi în boxe. Practic, dacă ai televizor din orice generație, le poți folosi și o să-ți schimbe toată experiența. Așadar, cred că pentru mătușa, părinții, mi se pare că de foarte bine. Ce bine s-au împerecheat astea două. Ne-a plăcut? Da, e mișto. Ne-a plăcut pe disc. Acum vreau totuși să-mi fac eu plăcerea și acum vreau să leg inclusiv la telefon. Vreau să mă conving că merge bine și cu telefonul. Bluetooth 5.3 apropo sau 5.4, ceva de genul ăsta, deci conectivitate bună. Uite ce clip mi-a venit aici. E rău să fii plictisit. You need to be bored. Nu. You will have less meaning and you will be more depressed if you never are bored. I mean, it couldn't be clearer. Aș asculta podcasturi așa. Bă, nu sunt rele. Pentru cum sunt puse pe masă, Da. se aude foarte bine.
Deci nu sunt rele. Până acum le-am testat așa conectivitate cu cablu și conectivitate Bluetooth cu pick-up-ul și cu telefonul. Excelente pentru voce. Și asta de ce? Hai să o spunem și chestia asta, pentru că difuzorul de bas nu este cel mai mare. Și în realitate, basul îl obține prin bas reflex, este acolo, dar nu va fi bas de petrecere, în aia, pe bum, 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 pe bumții. Dar nu le iei ca să ții petreceri. Eu cred că sunt boxele potrivite pentru la bloc, ca să nu deranjezi vecinii. Și acum v-am arătat pick-up, v-am arătat boxe, însă am lăsat la final cea mai tare chestie pe care am testat-o în secolul ăsta. Caseta. Caseta, virgulă, ca și virgulă, caseta. Nu o să vă vină să credeți, dar da, am Rock pe masă. edition. Asta este varianta rock, mai există inclusiv varianta folk. Sunt mai multe variante pe piață. Vă las pe voi să le descoperiți pe site-ul lor, o să vă lăsăm și link în descriere. Însă, asta e varianta pe rock, mai negru așa. Mie mi-a plăcut ăla pe folk, să știi, ca design. Casetă rock românească. Și tu ai una cu... Colecție muzică ușoară românească, volumul 1. Ia uite și tu ce... Poate încă... Mamă, story time! Am desfăcut și pe asta. Că eu sunt curios să văd și cum e muzica românească. Ușoară românească. Păi, eu toată viața mea am crescut cu treaba asta că muzică populară, când eu și generația mea când auzim muzică populară, te gândești la muzică populară, nu că faci o populară. Dar pe vremuri se numea populară doar pentru că ascultau foarte mulți oameni. Dar acum e populară Că e de aici, e populară, că e populară. Păi da, dar acum nu mai e populară. Dar acum a rămas denumirea de popular, că e popular. Sau poate că e de la popular, că e popor. Nu știu, toată viața mea m-am gândit la treaba asta, de ce se zice muzică populară. Sau la asta, de ce se zice muzică ușoară. Că era ușor să o asculți, sau că era peste tot, sau că e ușor de ascultat și că nu trebuie să te gândești când o asculți la versuri. Să vină cineva să lămurească la comentarii. Vă rog! Pe bune. Așadar, Vlad, ce avem noi aici? Dacă îmi spui ce știe să facă chestia asta, uite, îți las canalul Moștenire. Deci fii atent. Play. Pauză. Play. Schimb melodiile. Ce face asta? Nu știu. Deschide ăsta? Ia apasă. Sau dă din nou caseta? Apasă-l. Mai apasă o dată. E lipit. Învârte caseta. Sau ce-i face? Nu. Deschide locul ca să poți să scoți, am înțeles. Am înțeles. Ia, fii atent. Și uite un pic câte are volum, Apasă-l. are bas, Vlad, apasă-l. are soft open. Panasonic direct din vremurile mele. Ai mono, stereo, poți să pui mono? De ce ai vrea să pui mono? Depinde de postul de radio. Da? Da. Cu ce? Că e mono și aici se ai aude funcția aia care e ca la e râul de la schimbător. Știi de la ce vine râ? bine? De la rachetă. Exact, asta este bass boost. Da, FM, AM? Ia, hai să mai trângem un pic să vadă oamenii. Mișto. Deci avem chestii. Hai să ne tragem cu fața la noi. Asta e frumos rău de tot. Să vă arătăm așadar, de la stânga la dreapta, doamnelor și domnilor, nu este doar nostalgie, este tehnologie. Da, asta chiar e mișto. Avem volum, avem bass, avem treble. Și asta ce? Se simte. Nu știi ce e ăla? Nu. Adică dai play pe asta? Ca să ăsta îți învârte caseta? Unul trebuie să-ți învârte caseta. Tu râzi de mine, tu nu știi ce face ăsta. Nu. Te crezi că Să vină cineva să-i spună toate lucrurile greșite pe care le face butonul roșu. Ce face butonul ăla? Uite, o să spun eu. Când apeși butonul ăsta roșu, explodează. De-aia niciodată nu pune mâna pe casetofon copilul meu. Mamă, nu pune mâna pe el că explodează. Explodează. Cel puțin asta puteam să le spunem copiilor înainte să apară orice altceva. Butonul roșu, zi. Uite ce scrie de sub. Rec. Îți poți tu imagina că îți poți înregistra muzica ta și să fie a ta? Tu cum crezi că aveam noi muzică? Păi stai, ce, tu te duceai cu ăsta la cineva care avea melodia ca să ți-o înregistrezi sau ai și tu? Da. Tu vreau să nu știi chestia asta. Măi, se făceau pe telefon ale, știi, mai de mult, când mai vedeai că cineva are o sonerie mișto și ziceai, bă, dă-mi eu și mie și dădeai play și o înregistrare, dar pe BlackBerry sau din alea mai vechi, știi? Dar din asta n-am prins. Era 100 de lei caseta cu muzică mișto la magazin. Goală? Cu muzică mișto, ok. Deși goală, atunci tu o luai goală ca să te duci să o înregistrezi la Te unul ducea la care... cineva care avea dublu caset. Așa, aici avem tape off aux radio, Bluetooth USB, Păi stai, îți trebuia ca să aibă două, ca să-ți tragi copiezi tu de pe una pe alta. Și exact casetofoane, Vlad.
de trecea unul pe celălalt, schimba de pe o casetă pe cealaltă ca să nu se oprească muzica. Uite, are microfon. Asta e diferența față. Bine, aveam și de microfon, pentru că puteam să ne înregistrăm. Mama m-a înregistrat pe mine la 4 ani și m-a întrebat dacă sunt stelist sau dinamovist pe casetofon. Să nu zici ce ești, lasă așa. E adevărat. Mama, dacă e adevărat, vine să spui la comentarii ce am răspuns, că e adevărat. Uite, ai și micro SD, frumos. Chestia asta, USB. asta nu aveam. Da, pe de unde să Asta ai? nu era de unde. Sunt frumos ascuns aici pe dreapta, unde mai erau niște butoane. Și acum mai avem, uite, vezi, inclusiv... Ce, funcționează pe 3 baterii. Poți să înregistrezi pe microSD muzică de pe casetă cu butonul ăsta de aici. Mișto. Nu? Tare. Deci dacă ai casete, poți să folosești scula asta și să ți le copiezi. Aici, uite, poți să spui folder, delete, poți să ți le și Asta administrezi. are incredibil de multe funcții. Eu n-am văzut atâtea funcții pe o chestie în viața mea. Adică ai pe telefon, pe laptop, dar pe o chestie pe care o ai dedicată pentru ce n-am văzut să aibă atâtea funcții. Iar ăsta nu e doar un casetofon, este o boxă și este și player, încă o dată, inclusiv de fișiere necompresate. Deci tu îți poți copia casetele pe microSD, dar poți să vii cu alt microSD sau cu un stick pe USB, bagi aici și îți asculti muzica pe el. Și cu telefonul. Da. Uite, are aici de telefon. Aici nu. Asta nu este phone. Înainte zicea phono. Cream că poți să-ți Conexiune bagi- cablată. Păi da, și de la telefon să-i dai lui. Sau de la pick-up. Sau de la pick-up, televizor. da. Sau de la orice, că ai două intrări. Da, corect. Iar aici este cablu de alimentare. Păi și stai, dacă ai 3 baterii, îți mai trebuie cablu? 3 baterii. Îți trebuie 6 baterii. 6 baterii. Cu 6 baterii te duci tot weekendul pe munte și nu mai ai nicio treabă. Ăsta are foarte multe funcții. Deci merge și pe baterie, merge și așa. Poți să faci, să asculti muzică, să înregistrezi, să cânti tu, să vârți tu. Așadar, am arătat ce funcție are, dar n-am arătat cele mai importante două funcții. Antena Mânerul, și Vlad. mânerul. Uite și tu. Nu ți-e dor de un mâner de genul ăsta, solid. Ascultă-mă, că de 1 mai, deci tu de 1 mai, cu așa ceva, ești regele grătarului. Uite și tu cum face mânerul ăsta. Și fii atent că are, inclusiv și el are soft, așa. Deci nu e... Iar chestia asta Dar mai zi-mi tu o chestie. era victimă sigură. Bine, că pe lângă Habar nu ai faptul cât că am se rupea. stricat. Dar zi tu, cine AM-ul ăla? Eu n-am folosit în viața mea AM. Eu mai ascult la radio la mașină, dar doar FM. Mă bucur că m-ai întrebat. Și habar nu ai cât de importantă este întrebarea și acum o să devin foarte serios. Voi aveți AM în casă? Eu nu știu ce e aia. Adică nu știu în viața mea ce e AM. Amplitude modulation. Și FM este frequency modulation. Aia, da, e de la Nu frecvență. Știam că e de la frecvență, că e pe frecvențe, că de-aia dai pe diferite cum îi faci? frecvențe ca să ajungi la radio, adică nu. Ăsta are sistem de radio analogic. Dacă vine o bombă, o problemă, ceva, pică internetul sau pică curentul, cum faci tu să afli unde e cel mai apropiat adăpost? Ce zic autoritățile? Pe canalul ăla de AM? Pe AM sau pe FM se pot emite mesaje și dacă ați trecut pe lângă DN1, știi că sunt niște antene mari Da, undeva? da. AM. Și Da, nu știam. pe AM poți transmite semnal audio pe, dacă nu greșesc, mii de kilometri distanță. Pentru că, având amplitude modulation, poate să ajungă foarte departe. Păi și de ce nu pun și radiourile așa? Pentru Să că nu nu ai are mai cea mai multă bună frecvență. calitate. Ca să crești calitatea, trebuie să ridici frecvența. De-aia ajunge în FM, în frequency modulation. Cu cât e mai sus frecvența, Cu atât e mai bun, am mai înțeles. bună Da. muzica. Și tocmai de aceea simți diferența de la radio FM la casetă, la CD, pentru că ai în cap mai multă informație. Pe aia ai mai puțină informație care poate circula pe distanțe mari, dar vocile se aud decent. Adică auzi ce zice informația. băiatul acolo sau Da. doamna de la radio. N-am idee cum se pune asta. Ar trebui băgată în astea două aici? Sau Nu, bag nu automat? invers. Așa? Păi, prima dată te duci la săgeată, că zice o săgeată încotro curge muzica. Uite, fii atent. Vezi săgeata asta de aici? Da. Trebuie să fie cu aia goală încolo, că acolo se strânge banda. Așa. Așa. Deci deschide. Bagi caseta. Păi și caseta o bag așa? Aici, în ăsta? Nu, cu asta în sus. Că, capul de citire acolo. Hai, fă tu încă o dată, că vreau să fie experiența ta. N-am mai făcut chestia asta încă o dată. La un moment dat. Ultima dată când am făcut chestia asta, am făcut cu albumul Paraziții, ăsta cu melodie Omul din liftul tău. O aveam pe casetă. Bun, acum dai power on. Așa, și acum dai play. Prima oară să dăm pe tape. Și acum dai play. Să apeși mai tare, că asta nu e digital.
astea curg orice s-ar întâmpla. Nu ți se blochează, îți merge melodia și când dai mai tare și când dai mai încet, nu o să-ți facă buffering, nu o să-ți facă nimic niciodată. Ea pur și simplu merge. Pentru că nu are Wi-Fi. Da, pur și simplu merge. Îi dai și merge. Dacă ai baterie, ai muzică. Și play-ul trebuie să le ridic eu? Nu. Cum oprești? apăs. Ai dat pauză? Nu! Ștergi caseta dacă apeși pe ăla acum. Da? Da, că tu dai rec peste bandă. Ok. Și benzile nu sunt protejate la scriere, Vlad. Păi și atunci cum îl oprești? Ia, cum îl oprești? Că acum ai Ce dat am făcut? pauză. Am făcut screenshot? Ce am făcut aici? Ce am făcut? Ai dat pauză. Păi nu, i-am dat play iară. Și acum ce faci? Cred că a fost pe asta, Nu! nu pe la... Uite și tu ce scrie acolo. Stop. Stop. Și acum Asta- dacă mai apeși o dată, Trebuie să citești pe ele, scoate caseta. ai văzut? Păi eu nu sunt obișnuit să stau să citesc, eu sunt obișnuit să fie intuitiv totul. Între timp eu o să caut un post de radio, să-ți trec eu pe... Am trecut pe radio, pe FM, mai ales pentru FM îți trebuie antena asta. Dar la noi aici în bunker nu avem semnal. Ba da, avem. Sigur avem. Să avem, ies de pe ce frecvență. Vede și tu pe la 90 încolo. 91,2. Nu știu ce e la Și la fel? 92. Ca să le explicăm celor mai tineri. Acum, na, dacă ori vorbiți cu părinții, ori vă uitați la noi. Nu ne-a pus nimeni de la DSU să vă învățăm în caz de ceva, pur și simplu au venit astea la teste. Așa, aici avem V-metre, că dacă dau mai tare, ar să fac așa. Season Sadco and Division. Watch your space. Played live at the Freedom Stage. This is Cassian. Asta e răspunsul în frecvență, aici, deci ai V-metre. Aici vezi frecvențele, bla bla bla. Pe tine ce te interesează sunt chestiile astea. Vezi banda asta roșie? Da, asta știu și eu. Asta o controlezi de aici. Asta știu și eu. Și uite, vezi, la un moment dat îți apare un LED verde, îți spune că ești pe o frecvență bună. Nu trebuie decât curent și ai muzică gratis, Vlad. Sau 6 fără abonament la baterii. Spotify, fără YouTube Premium, fără nimic. Sau 6 baterii? Cum? Sau 6 baterii? Sau 6 baterii. Hai să trecem pe AM. Și acum, dintr-o dată, ne uităm pe bara de jos. Uite, vezi? Unde e volumul? Dacă acum ne-am uitat la frecvența de la 87,5 la 108 MHz, acum ne uităm pe kHz, care sunt mult mai puțin, deci bandă da, lungă. Deci avem de la 522 la 1620. Deci banda roșie acum ne arată aici jos, da? Și crezi că noi găsim ceva? Cu puțin noroc auzim și bulgarii și rușii. Da. Cineva emite ceva pe la 1000 și ceva de kHz. Dacă prindem noi primul semnal de extraterestri, aici pe cameră. Costuri suplimentare. Dacă Asta e Radio România, cel mai probabil. Asta are peste tot. Nu, mă. Și nu se aude rău. Ce se aude foarte Pentru clar. voce este ok. Muzica nu se va auzi foarte clar. Rețeaua mobilă și să solicite furnizorului dezactivarea serviciului de roaming și reactivarea acestuia doar atunci când se deplasează în străinătate. Bagă tu. Deci am arătat. Nu pune degetul niciodată pe bandă. Nu mai e banda. Legislative legate de siguranța rutieră prevăd cerințe suplimentare pentru viitorii conducători. Și cum o scoți de acolo ca să nu pui degetul? Pe lateral, întotdeauna o prindem așa. Păi da, nu prea poți. Sau pui așa. Bagi degetul așa. Ia. Și o ții așa. Și o pui așa. Nu vine să cred că trebuie să-l învăț chestiile astea. Nu e vina lui. Ce, eu am crescut cu așa ceva? Ai băgat caseta? Da. Eu de Paște, când eram mic, am primit primul MP3. Aia a fost. Hai să arăt o chestie. N-ai treabă. Pentru AM, receptorul este în interior și noi antena e pentru FM. Dacă greșesc, din nou să mă contrazică cei mai experimentați, că avem destui oameni aici care au trăit cu așa ceva. S-ar putea că el să aibă doar receiver de Bluetooth, dar putem să scoatem, dacă nu greșesc, semnal de aici, acolo. Și să asculti în toate trei, Nu știu dacă o să ne lase, pentru că s-ar putea că odată ce băgăm mufa asta să jack te auzi doar în boxer. aici în fon, care de fapt e fono, să se audă doar în alea. Mufează astea la culoare, pe RCA. Așa, și acum ești pregătit? Hai să dăm. Păi poți să-ți faci setup cu toate trei. Ce-ți mai lipsește? Băi, e blană. Fai rău de tot. Ți-a plăcut? Da. Sincer, Există cadou mai tare anul ăsta? Ce vrei să-l conectezi la telefon? Poate reușesc. EM1013 mă voi conecta. Bluetooth connected. Și hai să-i dăm... Dar sincer acum, pe butonul ăsta chiar îți vine să apeși. Și ai o problemă. Că dacă o să vină cineva la tine în viața asta, când o să asculti o casetă, o să apesi acolo ca să dea play. Doar copiii. Sau cei care habar n-au. Sau oamenii până în 26 Sau- de ani.
Îți iei casete pe care nu ai nevoie, te duci pe radio, cum ți-am zis eu, apeși aici și ce crezi că se întâmplă? Îți înregistrează emisiuni de la radio. Cum crezi că aveam noi muzică? Ascultam topul de la Pro FM, băgam casetă, înregistram. Pro FM. Pro FM, am prins. Deci hai să dau ceva. Bă, voi aveați o viață așa interesantă pe vremuri. Era fain, știi? Adică puteți să faci chestii și să te lauzi cu ele. În ziua de azi nu prea te mai lauzi așa cu treburi, adică nu... Am ce melodie vreau, când vreau, unde vreau, știi? Nu o să vin la tine să zic, fii atent că ce casetă am, să vezi că vrei și tu caseta mea. E, într-un fel, era o chestie așa de mândrie. De pe iPhone. Dar că cred că e pe mono, Nu? Mono e pe stereo. E pe stereo și dau și bass boost. Ia de. Bă, nu se aude rău. Nu se aude rău deloc. Deci că e un lo-fi așa. Păi este un lo-fi. Corect. Cine am distrat și azi? Unii oameni ar putea să creadă că suntem profesioniști aici și că avem habar. Dar noi avem doar să ne distrăm. Mai aflăm lucruri, știi? Adică până la urmă am învățat ceva astăzi. Dacă o să mă întrebe cineva, de acum încolo să pot să duc taina asta mai departe. Vrei să vorbesc la Electromureș, să-l mai oprim un pic la teste, să-l mai testezi un pic acasă? Asta e fain tare. Ăla e viața mea, știi? Pick-up-ul e mișto rău de tot. Dar pentru pick-up îți trebuie așa să ai un fel de măsuță din aia așa mai înaltă, rotundă, sau pătrată, dar mai degrabă rotundă, unde poți să-l pui pe el să stea acolo într-un loc. Trebuie să aibă un loc al lui. Nu l-a obligat nimeni să spună toate lucrurile astea. Intențional l-am chemat nepregătit. Am vrut să am opinia lui sinceră și Vlad nu poate fi decât sincer, așa cum îl vedeți. Așa că luați nostalgia asta și gândiți-vă că nu este doar pentru cei mai în vârstă. Sunt foarte mulți oameni care vor ceva simplu, la buton. Și acum, trebuie să vă mai spun 2-3 lucruri importante. Mitul că pe vinil se aude, calitatea este superioară, nu. Cantitatea de informație stocată, nu. Căldura aia vine din felul în care citește acul de pe groove, de pe șanțurile de pe vinil. Da, este o experiență, este mai degrabă un obiect de colecție. Mai nou, toți artiștii mari, inclusiv Taylor Swift și-a lansat pe vinil. Toată lumea își lansează pe vinil. Normal, păi, dar de ce nu? Deci există acest trend, pentru că este un obiect de colecție, însă calitatea cea mai bună întotdeauna o să ai pe FLAC, pe muzică necompresată, pe care astea le pot rula, dar calitatea audiției nu este de top. Așadar, e o chestie între lumi, între trecut, prezent și poate un pic de viitor, în care sper eu că viitorul să nu fie nuclear și să ai nevoie de AM/FM acasă. De adevărat, să dispară AM-ul, frate. Să dispară AM-ul. Dar, per total, ți-am zis, cred că chestiile astea poate să te relaxeze mai mult decât să stai să dai scroll pe orice altceva, așa, să stai pe telefon jumătate de oră să dai scroll, mai bine asculți asta și stai așa, pur și simplu, stai. Da, fabricat în China, dar sunt convins că este foarte mult design și bună intenție și ecosistem și toate lucrurile astea de la cei de la Electromureș, pe care îi felicit pentru această inițiativă și sunt convins că mulți oameni le vor găsi interesante. Dar trebuie să știți care sunt plusurile și minusurile dacă n-ați trăit în lumea analogică, așa arată trecutul și aparent mai nou și prezentul, cel puțin pentru cei sătui de conectivitate non-stop. Cu un pic de Bluetooth și faci și urecă. Dacă ți-a plăcut, dă un like. Dacă vrei să vadă un prieten care s-ar putea să aibă nevoie, să râdă și el de mine, dă un share. Abonează-te dacă n-ai făcut-o deja și dacă te abonezi, ar putea ca poate îi convinge pe cei de la Electromureș să ne mai trimite și alte produse pe care să le testăm. Și lasă în comentariu acolo jos dacă ai vrea să vezi tu alte produse. Poate vrei să vezi alte produse mișto. Poate vrei, da. Nu știu ce produse mișto, că eu aștept să mă surprindă George. Dacă mai vin încă o dată alte produse, eu o să aici la masă și aștept să facem review împreună. Data viitoare o să desfacem niște baterii, dar până atunci să vă fie numai bine!